Salutare toată lumea, sunt Alberto și azi o să vă arăt cum se descarcă The Forest. Intră pe un browser, scrie da Forest, download, toate bine. Intrăm pe primul rezultat, dăm this torrent, dăm aici, așteptăm, dăm OK și așteptăm să descarce. O să fac și episoade din The Forest. Să nu uitați de like, subscribe, să vă abonați. Să știți, eu sunt nou pe YouTube. Până am făcut cont. Am jucat și Bandica. Așa, nu uitați de like, subscribe și să vă abonați. Bye bye!